Bună ziua! Astăzi vreau să facem o rețetă de chiftele de ciuperci în sos, marinate, dar fără oțet. Este o rețetă în care nu am folosit deloc ingrediente de origine animală, deci o rețetă de post vegană, vegetariană, dietetică. Aceste chiftele sunt foarte gustoase, zic eu, și sănătoase. Pentru această rețetă eu am folosit 500 de grame de ciuperci, 2 cepe medii, 4 cartofi medii, un morcov mediu, o căpățână de usturoi proaspăt sau mai puțin, 200 de grame de pâine sau pesmet, 2-3 linguri de semințe de in măcinate, 2 linguri făină de tapioca sau altă făină, fulgi de ovăz opțional, sare, condimente, busuioc, oregano, boie de ardei dulce, după gust, frunze de mărar și pătrunjel proaspăt, după gust, și 2-3 linguri de ulei vegetal, opțional. Pentru sos am folosit 500 de ml de bulion, dar puteți folosi și altceva, pastă de tomate sau suc de roșii, o ceapă medie, 2-3 căței de usturoi, sare, condimente, busuioc, oregano, cimbru, boia de ardei dulce, foi de dafin, 2-3 linguri de ulei de măsline extra virgin și zeamă de lămâie după gust. Pentru început am luat cartofii, cei 4 cartofi de mărime medie, pe care normal i-am spălat, i-am curățat. I-am tăiat în bucăți mai mari ca să ajut acest blender și i-am mărunțit. Dacă nu aveți blender sau nu doriți să-i faceți pe blender, puteți să-i dați pe răzătoare, nu este nicio problemă, și ceapa se poate tăia la mână. Am pus acești cartofi într-o sită deasupra unei oale ca să se scurgă de zeamă, dar am pus deasupra unei oale pentru că vreau să folosesc și zeama de la cartofi. Ciupercile la fel, le-am tăiat în bucăți mai mari, le-am pus în acest ciopăr și le-am mărunțit. Am mărunțit și ceapa, 2 bucăți mărime medie. Am pus și usturoiul aici. Punem o căpățână sau după gust, 2-3 căței sau cât ne dorim, dacă ne place, dacă nu putem să-i omitem. Și un morcov, mărime medie. Puțină verdeață, frunze de mărar și pătrunjel, puneți după gust. Eu am pus nu atât de mult, dar puteți să puneți mai mult dacă vă place. Am adăugat și 200 de grame de pâine de o zi, 2. Eu nu cumpăr pesmet, de obicei folosesc pâinea care se usucă, să zicem așa, care este de o zi, 2 și rămâne, pentru că fac alta proaspătă și cea veche rămâne. Dacă nu aveți pâine, punem pesmet. Făină de tapioca am pus eu, sau puteți pune o altă făină, 2 linguri, și condimente. Eu am pus busuioc, oregano, cimbru puteți pune dacă vă place, sau alte condimente după gust, sare la fel după gust, și cartofii pe care i-am sculs bine de zeamă. Amestecăm această compoziție cu mâna pentru că se va omogeniza mai bine și adăugăm, dacă este prea moale, mai adăugăm 2-3 linguri de făină de in sau semințe de in măcinate și fulgi de ovăz sau făină de ovăz, depinde ce aveți în casă. Dar eu las această compoziție puțin mai moale, deci nu o fac prea tare, pentru că aceste chiftele le fac în cuptor și de la cuptor cred că știm că se usucă mai mult. Nu sunt ca cele pe care le prăjim în ulei ca să fie moi. Deci ele se mai usucă și de asta eu prefer să le las mai moi. Le facem după mărimea și după forma pe care o dorim, dacă dorim mai rotunde, mai plate. Eu nu le fac atât de plate pentru că oricum se aplatizează ele în cuptor.
compoziția fiind mai moale. Cât chiftelele stau la cuptor, le-am pus la 220 de grade. M-am ocupat de sos. Am dat ceapa, o ceapă mărime medie și 2-3 căței de usturoi am dat pe acest blender. I-am pus într-o tigaie antiaderentă și am pus peste această ceapă, am pus zeamă rămasă de la cartofi. Pentru că această zeamă are amidon și sosul se va lega. Am pus și bulion, 500 de ml și condimente, la fel, puneți după gust. Pus eu oregano, cimbru, boia de ardei dulce. Eu am pus și câțiva fulgi de usturoi, pentru că îmi place mult usturoiul, foi de dafin, o linguriță de zahăr și zeamă de lămâie. O lingură de zeamă de lămâie sau mai mult, puneți după gust. Ca acest sos să fie dulce acrișor. Am adăugat și uleiul de măsline, extra virgin, 2-3 linguri. Eu toate acestea le-am pus și normal, sare după gust. Le-am pus aproape de sfârșit când sosul a fiert bine și s-a mai legat. Între timp și chiftelele le-am lăsat cam 20-25 de minute pe o parte și le-am întors, apoi și le-am mai lăsat 15-20 de minute, deci la 220 de grade sau puteți și la 200, dar vor sta mai mult. Când le-am scos, le-am uns cu ulei de măsline, cu 2-3 linguri de ulei de măsline, este opțional, dacă vreți să le ungeți. Eu le ung ca să fie puțin mai, să nu fie atât de seci, pentru că nu sunt prăjite și nu au deloc ulei în el, în compoziție. E bine să le ungem la sfârșit cu puțin ulei. Nu am pus toate aceste chiftele în sos, am pus doar o parte din ele, aproximativ 20 de bucăți. Și eu le-am pus când sosul deja era stins, pentru că îl terminasem de făcut mai înainte. Am pus aceste chiftele și le-am mai lăsat 10 minute, un sfert de oră în sos. Dar dacă doriți, puteți să le fierbeți, dar nu mai mult de 5 minute, pentru că ele se vor sfârma, nefiind ca cele de carne atât de legate. Eu zic că sunt foarte delicioase aceste chiftele și se pot servi alături de un piure, alături de un pilaf sau orice altceva ne place. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!